de pădurea. Ce sunt turna? Da? Eu cred că vine mai aproape. Nu vine frumul mai aproape, mergem noi mai aproape de frum. Dacă e, putem să luăm pe scurtătură. Trebuie să-i spunem exact. Noi putem merge Să închizi geamul. Apoi e mult. Eu știu, dar... Dar așa o luăm în... Ieșim la Ponderosa, pe aici. Uite-te! Uite exact. Dar uite că vin mașini din partea aia. Da. Ce? Vin mașini din partea aia. Înseamnă că ea plec de acolo. Că nu mai recupereze mașina. Wow. Eu cred că voi nu o să mai ajungeți astăzi să luați mașina. Se poate, o să vedem. Nu o să ia foc mașina. No. Mașina nu, pădurea da. Sau de... Bate vântul în pom. Dar haide să mergem de aici. Arată ca și cum suntem într-o... Arată ca și cum suntem în război și inamicul a dat drumul la o bombă atomică. Ce ori? Mamă, de ce până la el? Cad că nu filmăm asta. Ba, filmează Cristi. Păi, filmează Cristi, trebuie să ne dea el. Dar ne dai și tu filmul Da, pe sigur. nostru? Pe al vostru nu pot, da. Acolo arde. Cred că arde, totuși. Păi, nu, arde acolo, aici e foc, da. Deci ăla-i tot, ăla-i dreapta. Dinainte. Da, uite, ăla e fain. E roșu, Da. de la Pălălaie. E bine să spun acum. Oi, ba. Noi suntem mai departe de... Deci de tot se fotografiază. Da. Wow, ăla ce e? Ăla e? Ăla-i. Să ne dăm jos un pic aici. Nu, ne dăm. Da, pare că... Să mergem cât de repede. Soarele s-a făcut portocaliu. Acolo-i Pălălaia, încă se vede cum arde. Da, arde acum, da, adică... Că înainte nu vedeam focul, dar acum se vede și focul. Wow. Deci vine încoace, nu? Asta e... Hai că poate găsim unul mai... Uite, o ia încoace pe canion. Exact în Babelier vine. Arde bine așa arde. Nu se mai vede Pălălaia din partea asta. Păi, cu beitul de fum. Da.